Salut! Eu sunt Andrei Chira, fondatorul SimpleNet și la jumătatea lunii noiembrie am fost la WordCamp România, unde am ținut o prezentare despre optimizarea performanței WordPress. Filmarea oficială va fi disponibilă pe wordpress.tv la un moment dat, nu știu exact când, dar până atunci m-am gândit să o prezint din nou și pe YouTube. O să vă dau un share la ecran, să vedeți slide-urile și o să povestesc pe slide-uri la fel cum am făcut-o și la WordCamp. Hai să începem. Ok. Prezentarea e disponibilă pe wordcamp24.simplenet.dev. Aici sunt slide-urile. Begin presentation. Eu sunt Andrei Chira, lucrez cu WordPress de prin 2008-2009 și în 2012 am lansat SimpleNet, una dintre primele soluții de găzduire web din România specializate pe WordPress. Mai multe despre SimpleNet puteți găsi pe site, iar pe mine mă găsiți cel mai rapid pe mail. Ok, legat de performanța WordPress, aș vrea să încep cu începutul, și anume cum funcționează încărcarea unei pagini web. Pentru că am observat că există o concepție greșită legată de ce se întâmplă tehnic atunci când un vizitator accesează o pagină. Ideea greșită este că serverul pe care e găzduit site-ul respectiv ia site-ul și îl arată vizitatorului ca și cum ar fi un tablou. În realitate nu funcționează așa. Paginile unui site nu sunt un produs finit. Ele nu sunt afișate ca și cum ai afișa un tablou gata pictat. Procesul e mai degrabă similar cu achiziționarea unui dulap de la Ikea. Ikea pregătește coletul, curierul preia și îl transportă până la noi acasă, iar noi ne asamblăm dulapul. La fel funcționează și încărcarea unei pagini web. Pagina este trimisă pe bucăți către dispozitivul vizitatorului și browserul de pe dispozitiv o asamblează în timp real în funcție de dimensiunea ecranului. Astfel, timpul de încărcare al unei pagini poate fi împărțit în 3 bucăți. Timpul de răspuns al serverului, unde lucrează serverul ca să proceseze codul PHP al site-ului, timpul de transfer al datelor de la server la browser, care este timpul necesar pentru descărcarea tuturor elementelor care compun pagina, și timpul de randare a paginii de către browser, cât durează pentru ca browserul să proceseze instrucțiunile de asamblare și să asambleze pagina. O luăm cu primul, timpul de răspuns al serverului. La acest prim pas lucrează serverul procesând codul site-ului. Server web, Nginx, Apache sau Lightspeed, primește request-ul și îl trimite la PHP. Se deschide un proces PHP pe server, numit PHP Worker, care procesează tot request-ul cap-coadă. Imaginați-vă niște muncitori pe șantier. Dacă avem 10 muncitori și o singură lopată, doar unul poate săpa, restul stau și se uită. Nu se pot uni să sape mai mulți cu aceeași lopată. Similar, dacă avem 10 lopeți și un singur muncitor, omul respectiv nu poate săpa cu mai multe lopeți în același timp. Așa e și PHP-ul. Un request, adică încărcarea unei pagini, este procesat de un singur worker PHP folosind un singur nucleu CPU. Dacă nu avem suficienți workeri, request-urile sunt puse în coadă și întârzie. Dacă nu avem suficiente nuclee CPU, se face coadă de workeri și procesarea request-urilor întârzie. Ca să fie toate request-urile procesate eficient, avem nevoie și de muncitori și de lopeți, deci și de nuclee CPU și de worker PHP. Dacă avem suficient din fiecare, request-urile sunt procesate fără întârziere, iar viteza cu care este procesat fiecare request depinde în principal de calitatea procesorului. Un CPU cu frecvență mare ne asigură o procesare cât mai rapidă. În plus, codul PHP trebuie să fie bine optimizat. Dacă îi dai serverului ceva ușor de procesat, va termina mai rapid. Dacă îi dai ceva complex, va dura mai mult procesarea. De la PHP, request-ul e trimis către baza de date. Aici avem nevoie de memorie RAM suficientă și de discuri rapide, plus optimizarea bazei de date. Îi dăm ceva ușor de făcut, termină mai repede. După ce se interoghează baza de date, request-ul revine la PHP, răspunsul de fapt
de la baza de date revine la PHP, care compilează pagina HTML, apoi o trimite la web server, care o trimite la browser. Toată bucata asta e denumită generic timpul de răspuns al serverului sau time to first byte, TTFB. Pentru un site simplu, timpul ăsta e în jur de 200-300 de milisecunde. Cu cât site-ul e mai complex, cu atât poate urca mai sus. Cum îmbunătățim timpul de răspuns al serverului? Obiectivul principal ar fi să-i dăm serverului cât mai puțin de muncă sau să-i dăm muncii cât mai mult server. Ideal, ambele. Cea mai simplă soluție ca să-i dăm serverului cât mai puțin de muncă este să facem full page cache. Pentru cine nu e familiarizat cu conceptul, cache-ul funcționează ceva de genul: dacă mă întreabă cineva cât face 27 ori 43, o să dureze un minut ca să calculez și să-i dau rezultatul. Dacă vine altcineva și îmi pune aceeași întrebare, nu o să mai calculez încă o dată. Știu deja rezultatul, pot să-i răspund mult mai repede. Cam ăsta e full page cache-ul. La prima accesare a unei pagini se face toată procesarea de care am vorbit mai devreme și HTML-ul este servit browserului, dar este și salvat pe server, iar la următoarele accesări ale paginii este servit fără să se mai proceseze din nou tot PHP-ul. Cache-ul poate fi făcut pe 3 nivele: cu un plugin WordPress, la nivel de server sau edge caching. În prima variantă, instalăm un plugin de cache, îl activăm și verificăm să funcționeze. Există o mulțime de pluginuri WordPress de cache. Diferențele dintre ele sunt mai degrabă legate de ce alte funcționalități mai oferă în plus față de partea de cache. Partea de cache e făcută cam la fel de toate. Folosind un plugin de cache, timpul de răspuns al serverului poate să scadă la sub 100 de milisecunde. Dincolo de asta, principalul avantaj este scalabilitatea. Site-ul poate susține un nivel mai mare de trafic pentru că serverul nu mai consumă resurse ca să proceseze tot PHP-ul. Este o soluție mai mult decât suficientă pentru majoritatea site-urilor, pentru că este ușor de implementat. Dar la niveluri mai mari de trafic își poate atinge limitările, pentru că tot se mai face un request către PHP ca să se verifice dacă există pagina în cache. Și atunci ce putem face? Revin la exemplu de mai devreme. Eu pot să răspund rapid la întrebarea cât face 27 ori 43, dar dacă mă întreabă 1000 de oameni în același timp și trebuie să le răspund tuturor, o să înceapă să mă doară gâtul. Și atunci mai eficient ar fi să notez răspunsul ăsta pe o foaie și să le arăt foaia. Elimin și munca de a vorbi. Ăsta ar fi nivelul următor, cache la nivel de server. Cache-ul ăsta nu mai este făcut de un plugin WordPress. Este făcut direct la nivelul web serverului, Nginx prin FastCGI Cache sau Lightspeed prin modulul LS Cache, și nu se mai trimite niciun request către PHP. Web serverul servește direct pagina HTML. Nu este neapărat cu mult mai rapid decât cache-ul făcut cu un plugin, posibil să scadă timpul de răspuns undeva la 70-80 de milisecunde. În schimb, este mai scalabil, se poate susține mai mult trafic. Cache-ul ăsta are totuși și el nevoie de un plugin care să facă legătura între web server și WordPress pentru a se curăța cache-ul atunci când se actualizează o pagină. Dacă avem foarte mult trafic, și sistemul ăsta își atinge limitările. Revin la exemplu de mai devreme. Ce fac dacă nu vin 1000, ci 1.000.000 de oameni să mă întrebe cât fac 27 ori 43? Cu siguranță că nu încap în sala asta. Deci ne lovim de alte limitări. Și atunci facem așa. Luăm foaia cu răspunsul, facem 1.000.000 de copii Xerox, le punem la curier, le trimitem în toate orașele din țară și lipim foile pe toate gardurile. Și omul care se gândește: bă, m-aș duce până la Brașov să-l întreb pe Andrei cât face 27 ori 43. Atunci când iese din bloc, se uită pe un stâlp și vede răspunsul. Nu mai trebuie să vină până la mine. Cam așa funcționează edge caching-ul. Pagina HTML este salvată pe o rețea de servere distribuite geografic în toată lumea, un CDN, și este servită din cea mai apropiată locație de vizitator. În mod normal, CDN-urile nu fac cache decât la imagini, fișiere CSS și JS.
dar unele se pot configura să salveze și toată pagina HTML. Soluții pentru Edge Cache ar fi prin pluginul Super Page Cache, care folosește infrastructura Cloudflare, soluția oficială de la Cloudflare, APO, costă $5 pe lună, Fastly sau Bunny.net. Cu Edge Caching, timpul de răspuns al serverului scade undeva la 30-40 de milisecunde, deci este super rapid și este și foarte scalabil, se pot susține niveluri foarte mari de trafic, pentru că nu mai ajung request-urile la server, sunt servite de alte servere. Cam asta ar fi în mare despre cache. Sunt însă și situații când cache-ul nu ajută. La unele pagini trebuie să lucreze serverul și să proceseze codul PHP. De exemplu, în interfața de administrare WordPress, pe paginile unui blog unde vizitatorii lasă comentarii sau pe paginile de cart și checkout la un magazin online. Acolo full page cache-ul nu ajută, așa că trebuie să ne asigurăm că procesarea codului PHP și interogările în baza de date sunt cât mai rapide. Asta ar însemna să avem cod PHP scris bine. Ce înseamnă cod PHP scris bine și ce înseamnă rău, nu sunt eu în măsură să explic pentru că nu sunt programator, dar puteți găsi informații mai tehnice în documentația asta de Best Practices, Engineering Best Practices de la TENA. Ce știu eu este că unul dintre lucrurile rele pe care le fac unele plugin-uri este să facă request-uri non-cacheable pe frontend. Astea sunt de obicei request-uri către fișierul wp-admin/admin-ajax.php. Sunt făcute de plugin-uri care salvează statistici în baza de date, unele plugin-uri GDPR fac asta, plugin-ul Facebook Pixel parcă face asta, sau teme WordPress care redimensionează imagini prin PHP sau generează CSS și JS prin PHP. Request-urile le puteți vedea în consola browserului, la tabul Network, la secțiunea XHR. Request-urile astea nu pot fi cache-uite, deci trebuie să pornească un PHP worker pe server, folosind un nucleu CPU ca să le proceseze. Ca timp, nu durează mult, dar problema mai mare e de scalabilitate. Dacă ai 7 request-uri non-cacheable pe o pagină, și am întâlnit site-uri care aveau așa multe, înseamnă că, din punct de vedere al consumului de resurse, un singur vizitator pe site se simte ca 7 vizitatori. Se vor atinge foarte repede limitările de CPU și de worker la trafic mare și site-ul nu o să poată să susțină prea mult trafic. Ca să rezolvăm problema asta, trebuie să înlocuim plugin-urile care fac request-uri non-cacheable cu alte plugin-uri care să ne ofere aceleași funcționalități, dar care să fie făcute mai bine. Ideal ar fi să nu avem deloc request-uri non-cacheable pe frontend. Nu există aici trucuri, trebuie doar eliminate. Alte probleme legate de plugin-uri și nu numai, se pot identifica cu ajutorul pluginului Query Monitor. Pluginul ne arată timpii de încărcare, consumul de memorie, numărul de interogări, interogările lente, colurile API, etc. De exemplu, pe site-ul ăsta durează 11 secunde generarea unei pagini, din care 9 secunde jumătate este timpul din baza de date. Sunt 2564 de interogări, un număr foarte mare. Putem vedea că pluginul Picklist face 2300 de interogări și asta durează peste 5 secunde. În aceste cazuri trebuie să luăm legătura cu dezvoltatorul pluginului ca să vedem de ce face așa multe interogări, dacă e normal sau nu, de ce durează așa de mult, e de la plugin o problemă sau e de la baza noastră de date. Dacă nu ne răspunde sau nu se rezolvă problema, va trebui să găsim un alt plugin care să ne ofere funcționalități similare, dar care să fie făcut mai bine. E posibil totuși să nu fie de la plugin, ci de la baza noastră de date, deci putem să începem să ne și optimizăm baza de date. Pentru a curăța baza de date WordPress, putem folosi un plugin cum ar fi WP Sweep sau Advanced Database Cleaner și pluginul Lightspeed Cache are o serie de unelte integrate pentru asta. Nu uitați să faceți un backup la baza de date înainte de a începe orice curățare. Ca bonus, vă recomand pluginul Scalability Pro dacă aveți WooCommerce, rezolvă unele probleme native de performanță.
După ce ați curățat prin metoda ușoară, ar trebui verificat și manual, mai în detaliu, dacă mai există intrări inutile, de obicei în tabela cu post meta. Accesați baza de date cu PHP-MyAdmin sau orice unealtă de gestionare a bazelor de date, mergeți la tabela post meta și vedeți ce intrări sunt. De exemplu, aici văd că sunt multe intrări cu prefixul EG underscore. Caut pe Google sau mai bine întreb pe ChatGPT ce plugin mi-a băgat intrări cu prefixul EG underscore în tabela post meta. ChatGPT îmi răspunde că e Essential Grid. Dacă nu mai folosesc acest plugin, pot să șterg toate intrările astea, ori manual, ori rulând o interogare ca să se șteargă în masă. Nu uitați să faceți un backup la baza de date sau măcar la tabela post meta înainte de a începe curățarea. O altă problemă care necesită rezolvare manuală e cu tabela options, care poate fi destul de încărcată cu tot felul de intrări. În special sunt problematice intrările care au valoarea autoload setată pe yes. Aceste intrări sunt citite la fiecare inițializare a WordPress-ului. Am întâlnit cazuri când sunt foarte multe, de ordinul zecilor de mii, și întârzie timpul de răspuns cu câteva secunde bune. Cea mai simplă metodă de a vedea aceste intrări este să folosiți pluginul Lightspeed Cache. Mergeți la secțiunea Database, faceți scroll la Database Summary și vedeți lista de intrări autoload, numărul și dimensiunea lor. Apoi îl întrebăm pe ChatGPT. Ce plugin mi-a băgat în baza de date WordPress în tabela Options intrarea X? Putem astfel să identificăm pluginul și dacă nu îl mai folosim, putem să ștergem intrările respective. Evident, nu uitați să faceți un backup la baza de date sau măcar la tabela Options înainte de a începe curățarea. O altă problemă pe care am întâlnit-o este tot legată de tabela Options și anume sunt cazuri în care tabela asta își pierde cheia primară. Câmpul Option ID este în mod default configurat să fie cheie primară. În unele situații, cum ar fi migrări manuale cu MySQL dump de la un server la altul, când versiunile de MySQL sunt diferite între servere, tabela își poate pierde cheia primară. Cheia primară garantează unicitatea fiecărui rând din tabel și permite indexarea rândurilor pentru o accesare rapidă. Dacă avem valori duplicate și cheia primară este pierdută, operațiile pe tabela asta vor fi mai lente, pentru că nu se mai poate accesa rapid un rând specific. Se face un full table scan, adică se citește fiecare rând din tabelă pentru a găsi datele necesare, iar asta necesită mai mult timp. Pentru a rezolva situația asta, trebuie să facem din nou coloana Option ID să fie cheie primară. Nu putem face asta cât timp există valori duplicate, astea cu 0. Deci ele trebuie șterse sau renumerotate. Dacă le ștergem, există riscul să resetăm configurări ale temei sau pluginurilor, dar le putem renumerota. Am întrebat ChatGPT și mi-a făcut niște interogări care fac următoarele. În primul rând, setează un nou punct de pornire pentru Option ID. De exemplu, să ne întoarcem puțin, aici am rămas la 3, deci aici în loc de XXXX o să punem 4, ca să plecăm de la 4. Apoi, identifică duplicatele de Option ID cu valoare 0 și le actualizează cu valori noi, pornind de la valoarea setată. Următoarea interogare elimină orice rânduri rămase unde Option ID este 0. N-ar trebui să mai fie, pentru că le-am renumerotat deja, dar na, ăsta e cod făcut cu ChatGPT, așa zice el. Oricum, funcționează. Bun, apoi, nemai având opțiuni cu ID-ul 0, acum putem să adăugăm cheie primară pe Option ID, după care setăm o nouă valoare de pornire pentru Option ID la ultimul număr. De exemplu, am plecat de la 4, acum am ajuns la 6, asta ar fi fost ultima, deci aici în loc de YYY punem 7. Să plece de la 7
Activăm auto-increment pe coloana Option ID, facem o verificare, un repair, verificăm și pe site să fie tot în regulă. Evident, nu uitați să faceți un backup la baza de date sau măcar la tabela cu options înainte de a începe operațiunea asta. Eu am testat interogările astea și funcționează, n-au fost niciodată probleme, dar trebuie neapărat să faceți backup și să vă asigurați că totul e în regulă. Bun. Cam asta a fost cu baza de date. Există multe lucruri care se mai pot face pentru baza de date, dar nu avem timp să intrăm detaliat în fiecare. Dacă sunt rezolvate aceste mari probleme, ar trebui să se miște decent baza de date. Ok. Ăsta a fost timpul de răspuns al serverului. Am implementat cache, am optimizat baza de date și am înlocuit pluginurile consumatoare de resurse. Așa că ar trebui să avem un TTFB destul de bun. Acum începe să muncească browserul de pe dispozitivul vizitatorului. După ce HTML-ul este primit de la server, browserul începe analizarea lui și asamblarea paginii. Acești doi pași, transferul datelor și randarea paginii, nu se întâmplă separat unul după altul, ci se suprapun. I-am pus eu separat ca să simplific și să-i explic mai bine pe fiecare în parte. Bun. Aici browserul verifică HTML-ul și vede că are nevoie de unele elemente pentru a asambla pagina. Fonturi, stiluri CSS, scripturi JavaScript, imagini și începe să le descarce. Partea asta de transfer a datelor e cea mai simplistă. Avem de transportat niște pachete. Cum o facem cât mai rapid? 1. Reducem numărul de pachete. 2. Reducem dimensiunea pachetelor. Și 3. Reducem distanța pe care trebuie să le transportăm. Hai să le luăm pe rând. Imaginile. Cum le putem face mai mici, mai puține și să le transportăm pe o distanță mai scurtă? Ca să le facem mai mici ar trebui să le optimizăm pentru web. În general, lumea are tendința să trateze subiectul ăsta ca și cum site-ul ar fi Facebook sau Instagram. Adică încarcă imagini direct de pe telefon sau făcute cu un aparat foto fără să le facă nicio optimizare. Din păcate, site-urile WordPress nu sunt Instagram sau Facebook, nu au niciun sistem nativ integrat de optimizare a imaginilor și multe site-uri ajung să aibă imagini foarte mari care durează foarte mult să fie descărcate de browser, mai ales dacă vizitatorul este pe o conexiune slabă la internet. Din fericire, există pluginuri pentru optimizarea imaginilor. Cu aceste pluginuri putem optimiza imaginile la încărcare și de asemenea le putem optimiza și pe cele încărcate deja pe site. Sunt multe pluginuri, n-am o recomandare, cel mai mult am folosit Insanity. În plugin se poate seta o lățime, o înălțime și o calitate maximă. Când un utilizator încarcă o imagine mai mare, pluginul o va reduce automat la dimensiunea configurată. Are opțiunea să le redimensioneze și pe cele existente. Asta cam fac și toate celelalte pluginuri. În plus am mai folosit Modern Image Formats, care convertește imaginile în formate cum ar fi WebP sau AVIF. Puteți folosi orice plugin. Cum spuneam, în principiu toate au aceste funcționalități, n-am o recomandare anume. Diferențele dintre o imagine neoptimizată și neoptimizată sunt majore. De exemplu, imaginea asta e de pe site-ul unui client recent. Original avea vreo 7000 și ceva de pixeli și aproape 24 de mega. Redimensionată la 1200 de pixeli are 183 de kg, iar convertită în WebP are 69 de kg. Bun, le-am făcut mai mici, cum le facem mai puține? Soluția se numește Lazy Loading, să se încarce doar imaginile necesare, cele care sunt în raza vizuală, în partea de sus, above the fold, iar celelalte să se încarce după aceea pe măsură ce vizitatorul face scroll, dacă face. Dacă nu face, browserul nu le mai descarcă. Începând cu WordPress 5.5, există implementat Lazy Loading nativ. Deci nu aveți nevoie de un plugin pentru Lazy Loading,
atâta timp cât imaginile au setate dimensiunile, lățime și înălțime. O testare cu PageSpeed Insights vă arată dacă nu sunt setate lățime și înălțime pe imagini și se pot adăuga atributele de lățime și înălțime care lipsesc cu ajutorul unui plugin de optimizare, Flying Press, Perf Matters sau Rocket. Totuși, începând cu versiunea 6.7, care tocmai a fost lansată acum o săptămână sau două, a fost adăugată și funcționalitatea asta, să adauge Missing Width and Height Attributes, deci n-ar mai fi nevoie să fie rezolvată dintr-un plugin, o rezolvă WordPress nativ. Bun. Le-am făcut mai mici, le-am făcut mai puține, cum le transportăm pe o distanță cât mai scurtă. Pentru a reduce distanța, serverul pe care ai găzduit site-ul ar trebui să fie într-o locație cât mai apropiată de vizitatori. Dacă nu e posibil sau site-ul are vizitatori din mai multe locații, atunci soluția este implementarea unui CDN, care este o rețea de servere distribuite în mai multe locații din lume, care salvează elementele statice, imagini, fișiere CSS și JS pe infrastructura lor și le servesc din locația cea mai apropiată de vizitator. Cel mai popular este Cloudflare și cred că și cel mai ușor de implementat, cel mai gratis. Dar există mai multe soluții de CDN, cum ar fi KeyCDN, Bunny.net, CloudFront de la Amazon, Google Cloud CDN, dar funcționează doar pentru site-urile găzduite pe Google Cloud, etc. Cam asta ar fi cu imaginile. Browserul mai are nevoie de fișiere CSS și JS ca să asambleze pagina. Optimizarea CSS și JS urmează aceeași strategie. Să avem cât mai puține fișiere, să fie cât mai mici și să le transportăm pe distanță cât mai scurtă. Dacă am implementat deja un CDN, partea cu distanța e rezolvată. Ne rămâne să micșorăm fișierele și să reducem numărul lor. Ideal ar fi să folosim o temă și plugin-uri care să nu bage CSS sau JS excesiv sau inutil. De exemplu, temele moderne, așa numitele block themes, au puțin CSS și foarte puțin JS. Eu recomand folosirea lor, cel puțin pentru site-uri de prezentare care nu au nevoie de cine știe ce integrări complexe, sunt excelente. Dacă nu se poate folosi o astfel de temă, atunci putem folosi un plugin cum ar fi Asset Cleanup sau Perf Matters pentru reducerea încărcării inutile de resurse CSS și JS pe pagini. De exemplu, fișierele CSS și JS folosite de un formular de contact se pot dezactiva ca să nu se încarce pe toate paginile, ci doar pe pagina unde există un formular de contact. Pe lângă reducerea numărului de fișiere, ele mai pot fi și comprimate și combinate pentru a le reduce dimensiunea și numărul. Toate pluginurile de optimizare au astfel de opțiuni de minify și combine, Flying Press, Perf Matters, Lightspeed Cache, WP Rocket, Auto Optimize, etc. Bun. Ce mai avem nevoie ca să asamblăm pagina? Fonturi. În principiu, nu ar trebui să fie probleme cu fonturile decât dacă se exagerează și folosiți 7 fonturi ca să scrieți 3 cuvinte. Dacă folosim un singur font, eventual două, unul pentru textul din body și unul pentru titluri, ar trebui să fie ok. Google Fonts servește variante optimizate și o face destul de rapid. Nu e compliant 100% cu GDPR, dar pentru asta se poate folosi un plugin cum ar fi Perf Matters sau AMGF pentru a salva local fonturile din Google Fonts. Temele block themes au deja în mod default incluse fonturile local, nu folosesc Google Fonts, iar din Site Editor se și pot încărca alte fonturi de pe calculator sau din Google Fonts. Cam asta ar fi cu elementele pe care browserul are nevoie să le descarce pentru a asambla pagina. În timp ce le descarcă, începe deja asamblarea. Aici contează cât de complexă e pagina, cât de complexe sunt instrucțiunile de asamblare și cât de puternic e dispozitivul vizitatorului. Browserul trebuie să asambleze pagina la fel cum asamblăm noi produsul cumpărat de la Ikea. Una e să asamblăm o măsuță de cafea și alta e să asamblăm un dulap cu uși plisante, sertare, etc. Una e să avem o foaie cu instrucțiuni simple și alta e să avem dita mai cartea cu toate instrucțiunile de la toate dulapurile posibile și trebuiască să
o citim pe toată să găsim noi instrucțiunile de la dulapul nostru. La fel și cu browserul. Ca să randeze pagina cât mai rapid, are nevoie să-i dăm o structură a paginii cât mai simplă, cu o ierarhie pe cât mai puține nivele, o complexitate cât mai redusă pentru CSS, JavaScript puțin și simplu și care să nu modifice structura DOM. Sunt multe lucruri care se întâmplă aici și care încep cu parsarea paginii. Aici se construiește structura DOM. Cu cât este mai mare numărul de noduri DOM, cu atât e nevoie de mai mult timp. Aici poate fi o problemă de performanță. Se solicită apoi resursele cu prioritate ridicată, se procesează CSS și se construiește arborele CSS-OM, JavaScript este dezarhivat, analizat, compilat și executat. Operațiunea asta durează cel mai mult. Aici e problema cea mai mare de performanță de obicei. Browserul creează apoi un arbore de accesibilitate, o versiune semantică de DOM pentru screen readere. Se trece apoi la randarea propriu-zisă. Arborii CSS-OM și DOM sunt combinați într-un arbore de randare. Browserul determină apoi dimensiunile și poziția fiecărui obiect pe pagină. La Paint, browserul convertește fiecare casetă în pixel real de pe ecran. Compoziția, asta nu se întâmplă mereu, doar când sunt unele secțiuni care sunt pictate în straturi diferite, suprapusele unele peste altele. Atunci e necesară compoziția pentru a se asigura că sunt pictate pe ecran în ordinea corectă și conținutul este redat corect. La ultimul pas, browserul pregătește pagina pentru interacțiune. Aici va analiza și executa JavaScript-ul care a fost amânat. După pasul ăsta, pagina este gata de interacțiune și putem spune că s-a încărcat complet. Ce putem face aici ca să dureze cât mai puțin? Nu putem controla puterea de calcul a dispozitivelor oamenilor. Poate un vizitator ne accesează site-ul de pe un telefon mai vechi, cu procesor mai slab sau memorie RAM insuficientă. Nu ne putem duce acasă la oameni să le cumpărăm la toți iPhone 16 ca să poată să ne acceseze site-ul în condiții decente. Ce putem face este să-i dăm browserului cât mai puțin de muncă și ce mai putem este să manipulăm percepția și să-i dăm vizitatorului iluzia că se încarcă rapid pagina. O unealtă cu care se poate testa calitatea paginii este Yellow Lab Tools. Pe yellowlab.tools puteți găsi. Aici putem vedea dacă structura DOM e prea complexă, dacă avem CSS și JavaScript mult complex sau ineficient. Recomandarea mea personală ar fi să construim site-uri WordPress cu teme block themes care au puțin CSS și JS, iar conținutul paginilor să-l proiectăm folosind blocurile native din editor WordPress fără page buildere. Astfel, vom avea pagini cu o structură DOM mai simplă, mai puțin JS și CSS, iar asta va duce la timp mai bun de randare. Asta ar fi ideal, dar cum pentru multă lume nu e viabil să refacă tot site-ul, se pot face o serie de optimizări care să dea iluzia de performanță. Ideea de bază este să randăm partea asta de sus, above the fold, prioritate. Putem face asta cu orice plugin de optimizare, Flying Press, Perf Matters, PPRocket, Lightspeed Cache, etc. Bun. Ce avem aici în primul ecran? Avem două imagini, logo-ul și imaginea din secțiunea Hero. Astea două imagini ar trebui să le exceptăm de la lazy loading, eventual le putem face și preload. Avem fontul, la care se poate face preload dacă e un font local, iar dacă folosim un font de pe Google Fonts, putem face pre-connect la URL-urile Google. Pe partea de CSS, putem să generăm un critical CSS, adică CSS-ul care e strict necesar pentru afișarea corectă a secțiunii above the fold. Pe partea de JS, putem să întârziem procesarea JavaScript folosind atributul defer pentru resursele mai puțin critice. Cum spuneam, cam toate pluginurile de optimizare au opțiuni să facă treburile astea, se pot face din două clicuri. Nu e mare lucru de explicat, trebuie doar să testăm cu atenție ca să funcționeze totul corect. Cam asta ar fi.
Asta a fost prezentarea. Dacă aveți întrebări, lăsați comentarii.